Probele calorice. Probele calorice sunt teste ale reflexului vestibulo-ocular ce presupun irigarea canalului auditiv extern cu apă rece și caldă. Cu ajutorul probelor calorice testăm frecvențele joase ale urechii și urmărim răspunsurile ambelor urechi dacă sunt egale. În urma acestei probe vom verifica dacă există asimetrii la nivelul lor. Înainte de a începe probele calorice, medicul cu ajutorul unui otoscop se va uita în canalul auditiv extern și se va asigura că nu există obstrucții, infecții, cerumen sau perforații la nivelul timpanului. Probele calorice presupun ca pacientul să fie întins la 30 de grade în decubit dorsal cu ochelarii VNG la ochi. Testul va începe cu pacientul stând la 30 de grade întins, cu fața în sus, iar noi vom iriga fiecare ureche în parte, începând cu apă rece, apă la temperatura de 30 de grade și în urma irigării, cu ajutorul softului, vom urmări răspunsul dat de ureche prin ochelari. După ce am terminat testarea cu apă rece a ambelor urechi, vom trece la testarea cu apă caldă. În urma finalizării testării cu apă caldă a ambelor urechi, cu ajutorul softului vom compara răspunsurile date de fiecare ureche în parte cu apă rece și apă caldă. În urma investigației vom compara răspunsul celor două urechi. Este bine de știut faptul că pacienții tolerează mai bine proba calorică cu aer decât cea cu apă. De asemenea, proba calorică cu apă nu se poate realiza în cazul unei perforații de timpan. Vă așteptăm cu încredere la Clinica Nova.